Dialog privind Găgăuzia. Personalități notorii ale Găgăuziei: Mihail Ciachir, Dionis Tănăsoglu și Nicolae Baboglu. Începutul secolului 20 a cunoscut mai multe personalități marcante care au schimbat istoria poporului găgăuz. Printre acestea sunt oameni de știință, istorici și lingviști. Promotorul culturii găgăuze, așa cum a fost numit Mihail Ciachir, s-a născut în anul 1861 în Ceadărlunga, iar viața și activitatea sa au fost dedicate protejării și dezvoltării culturii și limbii găgăuze. La cererea lui Mihail Ciachir a fost autorizată publicarea literaturii religioase în limba găgăuză. Ciachir este inițiatorul primului ziar în limba găgăuză și omul care a coordonat lansarea dicționarului găgăuz român. Din anul 2012, 27 aprilie, ziua în care s-a născut Mihail Ciachir, a fost proclamată în Găgăuzia Ziua Scrisului și al limbii găgăuze. O altă personalitate a poporului găgăuz este Dionis Tănăsoglu, un remarcabil scriitor, pedagog și promotor al culturii găgăuze. Dionis Tănăsoglu a scris poezii și proză, a colectat și a cercetat folclorul găgăuz. A fost unul dintre cei care au contribuit la dezvoltarea alfabetului găgăuz în baza alfabetului chirilic. A fost implicat în organizarea școlilor care predau în limba găgăuză și în dezvoltarea programelor culturale. Tănăsoglu a scris piese de teatru, a ajuns prim rector al Universității de Stat din Comrat. Nicolae Baboglu, alături de Dionis Tănăsoglu, a fost unul dintre cei mai reprezentativi autori de proză găgăuză. El a tradus în limba găgăuză operele lui Mihai Eminescu, Ion Creangă, Alexandru Pușkin, Mihail Lermontov și Ivan Turgenev. Dialog privind Găgăuzia.